Salut! Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din seria Learn With Me, seria în care eu învăț un trick sau un skill nou și practic îmi documentez progresul. Cu tot cu reușite, cu tot cu căzături, de toate. Așa că astăzi o să învățăm... Ce învățăm astăzi? Crank flip. Țin să menționez că mi-a venit ideea asta după ce am văzut un video de al lui Mike Boyd în care ne povestea cum a învățat să facă crank flip în 30 de secunde și am zis, băi, dacă Mike poate să facă asta în 30 de secunde, atunci eu probabil pot să fac asta în 30 de minute. Nu știu, o să vedem. Crank flip este un trick destul de ușor, sau cel puțin pare, doar că poate fi foarte dureros. Practic trebuie să sari de pe bicicletă, iar în momentul în care ai sărit, trebuie să rotești pedalele înapoi, iar ele, după ce au făcut o rotație completă, trebuie să le prinzi în momentul în care practic aterizezi din nou cu picioarele pe pedale. Iar în tot acest timp trebuie să ai grijă să-ți nu nenorocești tibile. Așa că astăzi eu mi-am luat astea, sunt niște protecții de tibie, dar sunt niște sărăcii, pentru că am dat 30 de lei pe ele. Sunt pentru fotbaliști, de fapt. Nu sunt deloc pentru bicicletă, dar pe mine nu mă interesează asta, pe mine mă interesează să îmi protejeze tibile și cred că o să fac o treabă destul de bună, pentru că plasticul ăsta e destul de tare. Nu mai vreau să mi se întâmple asta și asta mi s-a întâmplat săptămâna trecută la un simplu bunny hop și a durut foarte, foarte tare, a murit un pic. În primul rând sunt curioasă cât de mult mă protejează tibierele astea, așa că o să mă lovesc singură, ca și cum s-ar întâmpla atunci când o să fac crank flip. Nu simt nimic, super tare. Bun, acum e timpul să învățăm crank flip. Prima dată o să rotez pedalele înapoi stând pe loc. Practic trebuie să inițiezi rotația cu piciorul cu care ești în față, eu sunt cu dreptul, așa că... prea mult. Încă o dată. Ups. Cam așa ceva. Cam așa. Hai că am început să prind mișcarea. Bun, pasul numărul 2. Să învăț să rotez pedalele în timp ce bicicleta merge, dar să rămân cu fundul pe șa și practic să mă obișnuiesc cu mișcarea. Hai să încercăm. Bun, prima încercare. N-a fost rău deloc. Hai încă o dată. E chiar mai simplu decât atunci când stăteam pe loc. La pasul numărul 3, practic trebuie să sar de pe bicicletă, să mă obișnuiesc cu ideea asta de a sări de pe pedale și de a ateriza înapoi pe ele. Hai să încercăm. Bun, prima încercare. Simplu. Ideea este că trebuie să sar suficient de sus ca să aibă loc pedalele să se rotească. Acum pur și simplu cred că mi-e frică să trag pedalele înapoi și de asta nu reușesc să fac mișcarea în timp ce sunt în aer. Dar mai încerc. Dacă fac asta pe loc, în timp ce stau pe șaua bicicletei, nu mi se pare nicio problemă. Dar dacă mă ridic și încerc să sar, ok. Deja a trecut vreo jumătate de oră în care eu tot încerc să învârt pedalele în timp ce sar de pe bicicletă și pur și simplu nu îmi iese. Dar am căutat mai multe videouri pe YouTube și am descoperit un lucru care aparent mă ajută foarte, foarte mult. Și anume poziționarea piciorului din față. La mine piciorul drept este în față. Până acum eu țineam piciorul așa pe pedal, adică cu pernița în față, dar aparent nu este bine și trebuie să ții piciorul cam așa. Mai mult să stai pe călcâie, îndrezi piciorul în față și încă un lucru important este să ții pedala dreaptă puțin mai sus decât cea stângă, adică să nu le ții la un nivel egal și să aduci pedala dreaptă un pic mai sus și o să fie mult mai ușor să rotești pedalele. Cel puțin pentru mine a funcționat. Hai să vă arăt. Pur și simplu mi-e frică să aterizez pe pedale.
Pur și simplu trebuie să aterizezi pe pedale, atât. Atâta crank flip duce la pierderea pedalei. Ne vedem mâine. Ziua 2, pedala este la locul ei, am rezolvat totul, noroc că n-a trebuit să schimb tot angrenajul, asta este foarte bine, așa că este timpul să dăm un crank flip corect. Hai! Asta a fost cea mai bună de până acum. Bun, cam asta a fost crank flip. Sigur n-au fost perfecte încercările, dar având în vedere că este un trick nou pe care l-am învățat, eu sunt mândră de mine. Este un trick ușor, dar cel puțin pentru mine a durat ceva timp până mi-am dat seama cum să învârt pedala atunci când sar de pe bicicletă. Un lucru pe care cel puțin pe mine m-a ajutat a fost că atunci când săream de pe bicicletă mă împingeam în ghidon, iar atunci când mă împingeam în ghidon mi-era mult mai ușor să rotez pedala. Poate și pe voi o să vă ajute asta, dar oricum, ziceam la începutul videoclipului că o să reușesc să-l învăț în 30 de minute și a durat cam vreo 3 ore adunate, dar în final l-am învățat și asta e tot ce contează. Sigur mai am de lucru ca să-mi iasă și mai bine, dar sunt mândră de ce am făcut astăzi și sper că și vouă v-a plăcut video ăsta și vă mulțumesc foarte mult că vă uitați la mine. Și ca de obicei, până data viitoare, stay active!